Hello guys! Eu sunt Mătăbine Maxim la un nou episod de pe canalul nostru. Suntem aici, tot în grădină. Avem pe aici niște mici bobăcei. Nu știu dacă puteți să-i vedeți. Uitați acolo. Ce drăguț sunt! Băci! Sunt și câțiva oameni, uitați. Papa. Așa, v-am promis că vă arăt ce mai fac eu azi. Mâine plecăm, îmi pare rău, din păcate. Mă rog. Și vreau să vă spun că am vizitat o mănăstire drăguță. Am luat și un suvenir, acest lănțișor cu această Stați că nu pot să vă găsesc un cadru mai bun. Cu asta. Cam așa arată. Stați. Ei, așa se vede perfect. Și am făcut câteva poze. Bună găină. Pe acolo vreau să vi le arăt și să vă spun că am tot așa, același peisaj ca ieri vi le arăt. Doar că astăzi, ieri a fost cam apus, azi. Este cam... Mai sunt 2-3 ore și apune din nou soarele. Asta trebuie să mă urc din nou. Așa. Shit. Cum pui mei m-am urcat eu? Aha. Da. Uitați-l acolo. Peisajul. Stați să vedem dacă pot să fac mai mic. Ăla e peisajul. Fix acolo. Deci este perfect. Se văd mai multe. Stați. Nu știu dacă pot să fac și mai mare. Nu, este maximum. Așa. Și nu știu. Acum vreau să vă arăt pozele, deci vizionare plăcută. Toate pozele de shit. Vreau să găsesc un fel de o lumină mai bună. Unde e mai bună? Bă, da. Sper că v-a plăcut pozele și sper că v-a plăcut și am aici o chestie. Ceea ce am făcut eu azi, deci nu uitați like, com și share. Ne vedem data viitoare mâine cu plecarea, venirea acasă și bye bye!